În momentul în care am deschis ușa camerei noastre, am țipat. Acolo era soțul meu, alături de o femeie necunoscută. Era clar că avea o aventură. Taci din gur. Soțul meu, care părea să nu aibă niciun regret pentru că își înșela soția, m-a insultat din cauza felului în care arăt. M-a numit urâtă. Bărbatul bălând care obișnuia să-mi spună că sunt frumoasă atât pe din afară, cât și pe dinăuntru unde adisepe. Am ieșit din casă fără puterea de a-i răspunde. Mă numesc Ioana, am 32 de ani și lucrez pentru o agenție de recrutare temporară. Sunt acolo de mai bine de 10 ani și am o reputație bună în companie. Sunt mândră că am ajutat mulți oameni să-și găsească un loc de muncă. Câștig bine și, recent, m-am mutat într-un apartament într-un bloc turn. Se pare că viața mea merge destul de bine, dar am o mare problemă. Obișnuiesc să acumulez mu. Îmi place să beau și, adesea, mă opresc la barul meu preferat după muncă. Acolo, barmanul îmi ascultă plângerile despre serviciu. Recent am avut de-a face cu un candidat la angajare foarte dificil. Nu avea nicio motivație și mi-a lăsat toată munca pe umeri. Trebuie să fi fost greu, dar chiar dacă e dificil, ei tot trebuie să găsească un loc de muncă potrivit, nu? Ai dreptate, dar uneori epuizarea e prea mare. A merge într-un bar ca acesta mă ajută să mai scap de stres. După ce ajung acasă, comand o grămadă de mâncare prin aplicații și îmi petrec zilele așa, încercând să mă relaxez înainte de culcare. Din cauza asta, am început să iau în greutate în ultima vreme, dar am încercat să las acest aspect deoparte pentru a continua să muncesc. Într-o zi, stăteam la barul meu obișnuit și savuram un pahar de băutură, când un bărbat a intrat în bar și s-a apropiat de mine. Pot să mă așez lângă tine?" A întrebat zâmbind. Desigur, ia loc. Era un bărbat atrăgător, cu o siluetă suplă, în contrast cu mine. Mă bucur să te cunosc. Mulțumesc. Mi-ai putea aduce un whisky, te rog? I-a spus barmanului. Sigur, imediat. Părea să fie un client obișnuit al barului și, aparent, se înțelegea bine cu băuturile. După un gât de whisky, s-a întors către mine. Scuză-mă, dar mi-ar plăcea să beau un pahar cu tine, dacă nu te deranjează. Sigur, cu plăcere. Mă numesc Ioana. Dar tu? Eu sunt Vlad. Lucrez în domeniul IT de câțiva ani. Astfel ne-am prezentat și, din acel moment, ne-am simțit imediat confortabil unul cu celălalt. Am vorbit despre băuturile și hobby-urile noastre preferate timp de aproximativ o oră. Vlad și cu mine am devenit prieteni. Ne vedeam des la bar și am început să ieșim împreună. Eu am fost cea care i-a cerut să se căsătorească cu mine. Vlad m-a acceptat așa cum sunt, fără să-i pese de vârsta sau de aspectul meu. Avea doar 25 de ani, iar eu trecusem de 30, dar nu am vrut să mai amânăm căsătoria. Eram foarte emoționată când i-am făcut propunerea, dar am făcut tot posibilul să-mi exprim sentimentele. Desigur că mă voi căsători cu tine. Mulțumesc că m-ai ales. Oade a acceptat cu un zâmbet larg și ne-am căsătorit fericiți. El a renunțat la apartamentul în care locuia și s-a mutat cu mine. Lucra pe un post temporar până ne-am căsătorit, dar, odată cu noua noastră viață împreună, și-a dorit un loc de muncă stabil. Datorită soțului meu, am pus în aplicare abilitățile mele de recrutare din cadrul agenției de muncă temporară. În cele din urmă, i-am găsit un loc de muncă excelent. Mulțumesc, Ioana. Acum am un loc de muncă stabil datorită ție. Ești cea mai bună. Mă bucur pentru tine. Mulțumesc că ai crezut în mine. Hai să facem tot ce putem pentru viitorul nostru copil. Când am auzit cuvintele de recunoștință ale soțului meu, m-am simțit din nou motivată să muncesc din greu. Abia așteptam să începem noua noastră viață de familie. Totuși, viața noastră de proaspăt căsătoriți a început să se deterioreze după doar câteva luni. Amândoi devenisem din ce în ce mai ocupați cu munca și petreceam tot mai puțin timp împreună. Nu știu dacă vom putea continua așa. Sunt îngrijorată că nu petrecem suficient timp împreună. Am putea încerca să petrecem mai mult timp împreună, am spus eu.
Simțeam că stilurile noastre de viață se distanțează. I-am cerut soțului sfaturi, dar răspunsul său a fost destul de simplu. Cred că munca e pe primul loc, nu putem evita asta. Părea că prioritizează munca mai presus de timpul petrecut împreună. Înțeleg că apreciază cariera, dar simțeam că nu-și dorește să se bucure de moment alături de mine. Mai mult, devenise obișnuit să ajung acasă după miezul nopții. Știi, chiar dacă ești ocupat cu munca, ajungi foarte târziu. Ce faci după program? Te vezi cu cineva? Cum poți să te gândești la asta? Sunt doar ocupat cu ore suplimentare. Dezamăgită, am început să merg singură la barul nostru obișnuit. Vreau doar să te gândești să petreci mai mult timp cu mine. Întotdeauna te aștept să vii acasă, știi? Nici măcar nu mai luăm cină împreună. Înțeleg. Îmi pare rău. Am început să mă întreb despre atitudinea rece a soțului meu. Voiam doar să petrec timp de calitate cu el câteva zile mai târziu. Am terminat lucrul mai devreme și eram într-o dispoziție bună. Soțul meu, întâmplător, își luase o zi liberă. În sfârșit, puteam petrece timp împreună, ca soț și soție. Când am ajuns acasă, am deschis ușa principală. Sunt acasă. Am spus, dar nu am primit niciun răspuns. Am deschis ușa dormitorului, crezând că poate era afară, dar în următorul moment nu mi-a venit să cred ce vedeam. Am țipat. Dumnezeule! Acolo era soțul meu, alături de o femeie pe care nu o cunoșteam. Avea o aventură. Ai ajuns acasă mai devreme. Ce este cu țipetele astea? Ar trebui să mulțumești că am stat cu o femeie ca tine atâta timp, a spus el cu dispreț. M-a insultat din cauza aspectului meu. Bărbatul care odată îmi spunea că sunt frumoasă mă numea acum grasă și urâtă. Am încercat să înțeleg ce se întâmpla. Ce se întâmplă? Cum ai putut să faci asta? Cine este această femeie? Dar el a râs și a continuat să-mi insulte. Ea este Nina, colega mea. De fapt, eram ocupat să mă întâlnesc cu ea. Știi, Ioana, tu ești doar o femeie grasă și urâtă. Nu meritai pe cineva ca mine. Nina, femeia cu care mă înșela, a intervenit și ea. Ai dreptate, Vlad. O femeie ca ea nu te merită. Am încercat să-i dau afară din casă, dar au refuzat. Tu ar trebui să pleci, Ioana. Acesta este acum locul nostru. Și, apropo, Nina este însărcinată. Ne vom divorța. Când am auzit că femeia cu care mă înșela era însărcinată și că voiau să mă forțeze să divorțez, furia mea a atins punctul culminant. Știam că nu avea rost să mă cert cu acești doi oameni, așa că am încercat să-mi păstrez calmul. Știi ce? Voi rezolva asta în felul meu, le-am spus, știind că nu vor avea ultimul cuvânt. Mi-a oferit un loc de muncă, știi? Soțul meu a spus aceste lucruri egoiste și, apoi, mi-a întors favoarea. Cred că am nebunit. Mă întreb unde a dispărut soțul meu dulce. Trădat în toate felurile posibile, nu mai aveam energie să răspund și am acceptat divorțul. Înainte de a pleca, mi-am descărcat furia asupra lui. Crezi că vei obține ceea ce vrei. Te înșeli. Vei plăti pentru asta, îți promit. Da, poți să vii la mine oricând vrei, a răspuns el cu aroganță. Soțul meu a tratat vorbele mele ca pe nimic mai mult decât niște amenințări ale unei femei pline de resentimente. Eram atât de furioasă, încât am ieșit alergând din apartament și m-am dus la casa fratelui meu, Vlad. I-am povestit totul, iar împreună am decis să mă răzbun. A doua zi, am mers la locul de muncă al soțului meu împreună cu fratele meu. Aici sunt. Am făcut ce mi-ai spus să fac ieri. Nu cred că va schimba prea multe. Am treabă, deci fă-o repede. Soțul meu, arogant ca întotdeauna, s-a uitat la Vlad, dar nu avea idee cine era. Cred că te-am mai văzut înainte, dar cine ești? Ce vrei să spui că nu-l cunoști pe directorul general al propriei tale companii? Fața soțului meu a devenit palidă când a auzit întrebarea fratelui meu. Nu se poate. Ba da, sunt Vlad, fratele Ioanei.
ne-am întâlnit la nunta voastră. Știu că nu am avut prea mult contact la muncă, dar e dificil să nu mă recunoști. Ioana mi-a spus multe despre tine. Ești un ingratos. Nu vezi cât de inacceptabil este comportamentul tău, ca angajat și ca membru al familiei? Aș putea să te concediez pentru că ai rănit-o pe sora mea. Tonul lui Vlad era calm, dar cuvintele lui l-au afectat profund pe soțul meu, care și-a pierdut curajul de a răspunde. Am intervenit și eu. Vlad m-a informat că te-a văzut sărutând-o pe Nina. M-a îngrijorat, așa că ieri am plecat mai devreme de la muncă și am angajat un detectiv particular. În curând, voi avea dovezi despre relația voastră și le voi folosi pentru a te da în judecată. Așa că pregătește-te. Cu un nou sentiment de putere, am ieșit din birou, iar soțul meu a rămas în urmă, cu fața complet palidă. Mai târziu, în acea noapte, m-am întors la apartamentul meu și m-am pus în pat. Dar, în timp ce dormeam, am auzit un zgomot. Spre surprinderea mea, soțul meu căuta frenetic ceva în cameră. Uitase că mai avea o cheie duplicat și intrase fără permisiune. Ce faci? Știi ce oră e? Deranjezi vecinii. Pleacă imediat. Taci. Nu pot trăi așa. Dă-mi înregistrările și pozele. Le voi distruge. Soțul meu striga la mine cu furie, încercând disperat să scape. Vlad a intrat în cameră și l-a prins. Din fericire, fratele meu rămăsese la mine pentru a discuta planul nostru în detaliu. Împreună cu agenții de pază pe care îi chemase, le-a imobilizat complet. Dă-mi drumul. Ce dracu ai de gând să faci cu mine? O să sun acum părinții tăi. O să le spun tot ce ai făcut și le voi cere să te ia de aici. Nu. Nu poți face asta. Ba da, pot. Sunt Ioana. Îmi pare rău că vă deranjez la această oră, dar am ceva urgent de spus. Le-am spus părinților lui tot ce se întâmplase și am invitat să vină. Când au ajuns, i-au cerut soțului meu să se așeze și să-și ceară scuze. Îmi pare rău, Ioana. Iartă-mă, spunea el în lacrimi. Câteva luni mai târziu, am finalizat divorțul. Povestea a ajuns rapid cunoscută la locul său de muncă, iar președintele companiei l-a confruntat. Ai făcut ceva de neiertat. Ai distrus credibilitatea companiei. Trebuie să te concediezi. În același timp, Nina renunțase la el și la ideea de a lua de soț, hotărând să-și crească copilul singură. Fără loc de muncă și fără iubită, soțul meu a fost forțat să se mute cu părinții săi, plin de rușine. Pensiile alimentare au crescut considerabil datorită probelor pe care le aveam. Sper că va putea să-și reia viața și să devină un om mai bun. Cât despre mine, mi-am refăcut viața. Am cunoscut un bărbat minunat, mai în vârstă decât mine, și ne-am căsătorit. Mi-am schimbat prioritățile, punând familia pe primul loc, fac exerciții zilnic. Am grijă de mine și mă bucur de o viață care mă face cu adevărat fericită.